Dragi telespectatori, bine v-am regăsit la Caleidoscop Cultural. Ediția de astăzi va face cunoștință cu un regizor de teatru. Mai puțin cunoscut decât Peter Brook, mult mai tânăr, dar suficient de revoluționar în artele spectacolului cât să-și merite celebritatea. Italianul Romeo Castellucci este unul dintre cei mai inovatori regizori și scenografi contemporani, care a schimbat estetica teatrală prin stilul îndrăzneț și prin subiectele neconvenționale abordate. Enigma este cea mai înaltă formă de artă, mărturisea el cândva. Este cunoscut în întreaga lume. Spectacolele sale au fost jucate în peste 50 de țări. Romeo Castellucci este autorul unui teatru bazat pe totalitatea artelor, care vizează o percepție integrală a acestora. Este invitat adesea să monteze spectacole de teatru ori operă de instituții prestigioase de teatru ori de festivaluri. S-a născut pe 4 august 1960 la Cesena, Italia. Romeo Castellucci a crescut într-un mediu familial simplu. Tatăl, care a emigrat în Belgia ca miner, a murit tânăr de silicoză, iar mama sa a fost profesoară. Din cărțile de istoria artei ale surorii mai mari, Romeo descoperă gustul pentru imagine și trece de la studiile de agricultură la cele de pictură și scenografie. La sfârșitul studiilor făcute la Academia de Arte Frumoase din Bologna, Romeo Castellucci a înființat, împreună cu sora sa Claudia și cu Chiara Guidi, în orașul natal, societatea Raffaello Sanzio, o societate de teatru bazată pe concepția unui teatru intens, o formă de artă ce reunește toate expresiile artistice. Aceasta se afirmă de la mijlocul anilor 80 și mai ales în anii 90 ca una dintre cele mai radicale componente ale teatrului italian contemporan. La începutul anilor 80 a împărțit interesul pentru teatru cu pictura, realizând chiar câteva expoziții. Apoi a rămas fidel spectacolelor în calitate de regizor, scenograf, creator de lumini și sunete și costume. A scris de asemenea mai multe eseuri asupra regiei, axate pe linia dramatică a spectacolului și mai puțin pe text. Printre spectacolele lui celebre, amintesc de Gilgamesh, Isis și Osiris, Hamlet, Orestea, Julius Caesar. Apoi interesul său s-a îndreptat spre teatrul muzical. Concertul pentru voci și instrumente, Voyage au bout de la nuit, titlul preluat de la Céline, și cu Il Combattimento de Monteverdi și Scott Gibbons, prezentat la Bienala Teatrului din 2000. În 1995, spectacolul Orestea a produs un val de șoc asupra spectatorilor. O tragedie barbară a fost numit, fragedă și violentă, care în 2 ore și jumătate a arătat neglijența ființei, termenului Castellucci, în corpurile însemnate ale actorilor. Criticul Franco Quadri, într-o frumoasă sinteză poetică, vorbea despre strigătul inimii. Julius Caesar este un alt spectacol faimos al lui Castellucci, care se joacă de peste 20 de ani. A călătorit în cele mai mari teatre din Europa și din lume și a fost invitat la cele mai prestigioase festivaluri. Un spectacol despre tăcere și limitele limbajului, despre falsitatea retoricii în politică și despre lașitatea care alege să nu protesteze împotriva abuzurilor.
În 2005 a fost numit director al secțiunii teatru pentru cea de-a 37-a ediție a Bienalei de la Veneția. Castelucci a încercat în acest proiect să scoată la suprafață arta dramatică subterană îngropată în cenușă și să promoveze acele spectacole în care până și textul capătă o valoare materială. 3 ani mai târziu, regizorul devine artist asociat al festivalului de la Avignon și creează cu acest prilej 3 spectacole inspirate din Divina Comedie a lui Dante. Infern, în curtea Palatului Papilor, Purgatoriul la Chateau Blanc și Paradis la Biserica Celestina. Drama despre conceptul chipului în Fiul lui Dumnezeu, prezentată la festivalul de la Avignon în iulie 2011, arată un om care aruncă cu excremente pe o pictură monumentală realizată de Antonello di Messina, reprezentând chipul lui Hristos. Judecat drept blasfemic de episcopul Van, de episcopul Raymond Saint-Aignan și de mișcările catolice fundamentaliste, spectacolul a provocat demonstrații și arestări în fața Teatrului de la Ville din Paris, unde urma o reprezentație. Sunt și astăzi protestatari, adesea membri ai asociațiilor religioase, care încearcă să împiedice spectacolul, susținând că abordarea lui Castelucci este profund discutabilă, atât din punct de vedere moral, cât și din punct de vedere estetic. Romeo Castelucci nu și-a părăsit niciodată orașul natal, el continuând să-și lucreze spectacolele la Cesena, alături de grupul familial extins acum și pentru unul din cei 6 fii ai săi. Democrație în America este cea mai recentă producție a regizorului italian, liber inspirată din opera lui Alexis de Tocqueville. Aceasta a avut premiera națională la Teatro Metastasio din Prato în aprilie 2017. Regizorul explică că nu este vorba despre un spectacol politic, ci de o reflecție asupra politicii. În 1835, Alexis de Tocqueville devenea martor la nașterea Statelor Unite ale Americii, la momentul formării unei democrații din sămânța principiilor puritane și a egalității indivizilor. Când tânărul aristocrat francez revine din Statele Unite, compune un eseu în 2 volume privind noul sistem politic american. Într-o lucrare care va deveni unul dintre textele fundamentale ale culturii politice a Occidentului contemporan, Tocqueville descrie noul model al democrației reprezentative. În 2002 a obținut titlul Chevalier des Arts de Lettres, acordat de Ministerul Culturii din Republica Franceză. În 2013, Bienala de la Veneția i-a decernat Leul de Aur pentru cariera sa în teatru, justificându-l astfel: pentru capacitatea sa de a crea un nou limbaj scenic în care teatrul, muzica și artele plastice sunt amestecate, pentru că a creat lumi în care se ajunge la excelența reprezentării stărilor onirice, probabil cea mai frumoasă manifestare a evenimentului teatral. De cel puțin 20 de ani, prezența lui Castelucci pe scena europeană este influentă, activă, iar teatrul pe care îl face este un reper pentru a înțelege direcția în care se îndreaptă noile poetici teatrale. Mai ales în Franța, Austria și Germania, regizorul este subiect de discuție în fiecare an. Le Monde l-a numit profet. Unii definesc spectacolele ca vizionare, captivante, misterioase, în vreme ce alții le consideră iritante. Și cum se spune, nu ești profet în țara ta. Multă vreme, indiferența, dacă nu ostilitatea, a fost atitudinea frecventă în Italia vis-a-vis de munca lui Castelucci. Lucrurile s-au mai schimbat în ultimii ani, grație unor festivaluri cunoscute, precum Roma Europa, Bienala de la Veneția, ori datorită unor teatre, precum cele din Roma, Modena, Prato. Încadrabile în Teatrul Cruzimii, imaginat de Antonin Artaud, în spectacolele societății Raffaello Sanzio, textul adesea dispare în favoarea imaginilor și sunetelor prezentate în cele mai radicale și mai exacerbate forme.
Propunerile teatrale combină teatrul clasic cu tehnologia de ultimă oră, plus descoperirile vizuale, sonore și chiar olfactive. Uneori considerate scandaloase, spectacolele lui Castellucci sunt unice și inconfundabile. Non sono esoterico, non credo nei fantasmi né nel diavolo, non credo in queste cose, ma credo che il caso sì, è quasi una figura mitologica, nel senso che, per esempio, per rimanere aderenti a quello che ho vissuto in questi giorni qui, c'è un cane in scena. Beh, il cane potrebbe fare quello, si comporta, è un elemento di caso casuale, quindi una sera può andare da una parte, una sera può andare dall'altra, una sera può non entrare perché non gli va di entrare. Quindi c'è sempre qualcosa che offre la possibilità al caso di entrare, di sconquassare tutto. Ma ci sono anche altri modi di attirare il caso. Il caso credo che rappresenti anche un modo di... rappresenta anche la possibilità che qualcosa possa essere diverso, quindi vivente. È un elemento di contraddizione perché uno spettacolo deve essere completamente preparato, ordinato. Il caos rappresenta anche un piccolo momento di disordine, di caos, di turbolenza. Scandalul nu-l calculează. Este un efect al spectacolelor pe care le concepe, însă în sensul grecesc al termenului, de obstacol care ne face să ne împiedicăm pe un drum, să avem un moment de pauză și de conștientizare. Dar societatea trebuie făcută să reacționeze. Orice artist își propune în fond un astfel de scop, chiar dacă mijlocul devine scandalizarea. Pentru că tot am vorbit de festivalul de la Avignon, una dintre cele mai importante manifestări internaționale dedicate teatrului contemporan, vă anunț că ediția din 2018 stă să înceapă. Fondat în 1947 de Jean Villard, festivalul face în luna iulie din Avignon un oraș teatru. Acesta, la rândul său, transformându-și patrimoniul arhitectural în loc pentru reprezentații. Mii de îndrăgostiți de teatru din toate generațiile veniți în vacanță de pretutindeni participă an de an la festival. În 2018, între 6 și 29 iulie, oamenii pot lua parte la spiritul viu al culturii contemporane. Căci Avignon devine un spirit. Orașul e ca un forum sub cerul liber, în care spectatorii împărtășesc opinii despre spectacole. Aproximativ 40 de reprezentații, dar și lecturi, expoziții, filme și dezbateri, mai multe feluri așadar de a intra în lumea artelor și artiștilor. De asemenea, sunt prezentate numeroase premiere care fac din oraș un veritabil loc de aventură pentru artiști și spectatori. Mai multe detalii despre regizorii invitați, datele spectacolelor și a celorlalte evenimente puteți afla de pe site-ul festivalului. Formidable, super, mesdames et messieurs, n'oubliez pas de nous retrouver.
tous les après-midi à 16h au théâtre Le Paris. Fără un model, nu ești nicăieri. O națiune care nu poate produce modele este o națiune care nu înțelege lucrurile, o națiune care nu trăiește, spunea vizionarul artist Bodi Isaac Kingele. Crescut în Zaire, astăzi Republica Democratică Congo, Kingele a realizat sculpturi de clădiri imaginate și de orașe care reflectau visele proprii. Machetele lui oferă modele utopice pentru o societate mai armonioasă a viitorului. Opera sa pune întrebări legate de urbanizarea în creștere, inechitatea economică, modul în care funcționează societățile. Prima retrospectivă americană a lucrărilor lui Kingele, City Dreams, este realizată de MoMA New York. Pe tot parcursul anului puteți vedea aici, de la sculpturi de început cu o singură clădire până la orașe spectaculoase. Vă amintiți de cântecul câștigător anul acesta la festivalul de la San Remo, Non mi avete fatto niente? Ei bine, unul dintre cei doi artiști care îl interpretează va urca pe scenă la Roma, la Foro Italico, pe 5 iulie, pentru un spectacol grandios. 12 piese noi, adăugate cântecelor cunoscute, care fac din Ermal Meta, căci despre el este vorba, unul dintre clasicii noii muzici italiene. Noul său album, Non abbiamo armi, s-a clasat deja pe locul întâi, iar single-ul câștigător la San Remo, pe care îl cântă împreună cu Fabrizio Moro, a câștigat deja discul de aur. Marie, usaci că si sta. Rovina canna. Usace che sto solo, te picchi in testa, e a volte te picchi pure a mozca. Eppure c'è chi si sto una rite, è una storia vera. Între 17 iunie și 23 septembrie, Muzeul Helmu, Olanda, expune peste 85 de fotografii color de mari dimensiuni, realizate de fotograful belgian de la Magnum, Carl de Keyser. Coreea de Nord poate fi cea mai enigmatică țară din lume. Cu acces limitat la mijloacele de informare din străinătate și turiști foarte puțini, tot ce iese din țară este rar și controlat. Cu toate acestea, Carl de Keyser a reușit să petreacă 60 de zile pe parcursul a 4 călătorii între 2015 și 2017 în Republica Populară Democrată Coreeană. Având în vedere accesul aproape fără precedent, fotograful de la Magnum a cercetat și fotografiat peste 200 de locuri. A capturat arhitectura ordonată a reperelor turistice, a monumentelor de stat, a instituțiilor sociale și a școlilor, a intimității locuințelor private și a peisajelor naturale uimitoare ale țării. Festivalul muzical Noze Life este programat pentru perioada 12-14 iulie și se va desfășura la Lisabona, Portugalia. Este vorba despre cea de-a 12-a ediție, la care vor fi invitați artiști precum Pearl Jam, Arctic Monkeys, Queens of the Stone Age, The National, Jack White, Brian Ferry, Khalid, Franz Ferdinand, Alice in Chains. Programul va fi completat de mai mulți artiști portughezi. Documentarul Maria by Callas, regizat de Tom Wolfe,
va avea premiera în cinematografele din România pe 6 iulie. Acesta spune povestea renumitei soprane Maria Callas, considerată cea mai importantă cântăreață de operă din a doua jumătate a secolului al XX-lea. Filmul include imagini rare din arhiva personală a cântăreței, înregistrări live, scrisori și detalii intime, povestite chiar de soprană. Are two people in me. I would like to be Maria, but there is the Callas that I have to live up to. Who has to win, Maria or Callas? I like to think that they both go together because Callas has been Maria. De pe site-ul Institutului Cultural Român aflăm că UNITER anunță organizarea preselecției pentru gala tânărului actor Hop în perioada 11-13 iulie, cu posibilitatea de prelungire în cazul în care vor fi prea mulți concurenți. Evenimentul va avea loc la Teatrul Național din București, în Sala Mică. Concursul se adresează tuturor actorilor care au absolvit facultatea începând cu promoția din 2014, iar tema acestei ediții cu numărul 21 este Pirandello, structura ludică, eu și personajul. Înscrierile se pot face până pe 30 iunie. Mai multe detalii găsiți pe site-ul ICR. Festivalul Never See de la Constanța continuă și în această vară, mai precis între 5 și 8 iulie. Cel mai așteptat artist de fanii din România este Armin van Buuren, care ajunge pentru prima dată pe litoralul românesc. Care sunt ceilalți artiști aflați din următorul trailer? This year, the journey to Never See will be guided by the script. John Newman. Scooter. Red Foo. Axwell and Ingrosso. Hardwell. Steve Angelo. Alan Walker. W and W. Sonnery James and Ryan Marciano. Jamie Jones. Nina Kravis. Camo and Crooked. Chase and Status DJ Set. Dub FX. Mode Step. Noisia DJ Set. Pendulum. And many more. Până pe 30 iunie, drageșeni, mai aveți ceva timp pentru a vizita Muzeul de Artă din cadrul Palatului Culturii, mai precis expoziția de pictură, grafică și tapiserie Memorie a artistei Anca Sil Constantin, stabilită în Neuchâtel, Elveția. Anca Sil Constantin este absolventă Institutului de Arte Plastice Nicolae Grigorescu București și a Institutului de Limbă și Civilizație Franceză a Universității din Neuchâtel. Pentru expoziția de la Iași, artista a selectat câteva picturi, dar și carte-obiect cu texte aparținând lui Pier Paolo Pasolini, Bernard Chambat, Constantin Cavafis, Blaga și Benjamin Fondin, plus o tapiserie de mari dimensiuni.
În comunicatul de presă ni se spune că publicul eșean va avea parte de un veritabil spectacol vizual de o mare complexitate, echilibrat de structurile compoziționale ale lucrărilor, dar și de atmosfera melancolică învăluită în mister, într-o cromatică elaborată ce alternează între sobru și maestuos. La Bacău, stagiunea nu s-a încheiat. Sunteți așteptați în tribuna tinerilor dirijori pe 5 iulie de la ora 18:30 în sala Ateneu, firește pentru un concert simfonic. Vor fi doi dirijori, Sebastian Felea și Andreas Mihăiță, 4 soliști și un program deosebit din creațiile lui Bartholdy, Iber, Tchaikovsky, Bruch și Stravinsky. Ultima știre din ediția de astăzi a caleidoscopului nostru cultural se referă la festivalul de la Piatra Neamț, Vacanțe Muzicale, ajuns anul acesta la ediția cu numărul 45. Între 1 și 7 iulie vor fi 7 seri și 14 evenimente muzicale. Artiști și formații prestigioase vor urca pe scenă. Soprana Elena Moșuc, Loredana, Romeo Cosma, orchestrele simfonice ale Filarmonicii, Universității de Arte George Enescu și Operei Naționale Române din Iași, Orchestra de Muzică Populară Folclor a Filarmonicii Naționale Serghei Lunchevici din Chișinău, Corurile Filarmonicii Moldova și Cantores Amicitie, dirijori și artiști instrumentiști din Elveția, Irlanda, Republica Moldova și Italia. Dragii mei, îmi iau aici rămas bun de la dumneavoastră. O săptămână minunată. La revedere!